simți la Verigăriz? Mă simt foarte relaxată. Este foarte multă natură și liniște aici și oameni minunați. Și care a fost experiența ta să lucrezi împreună cu Dynamic Team? Cum te-ai simțit cu ei? Mi-a plăcut foarte mult, a fost foarte distractiv. Au pus muzică, am cântat împreună în timp ce am pictat. Și de ce sunt importante aceste proiecte în opinia ta? Dacă ai transmite un mesaj legat de asta, care ar fi? În general, cred că este important să transmitem tradițiile mai departe, dar în special aceste învățături către noile generații și să le menținem în practica noastră de zi cu zi, dacă se poate. Mulțumesc! Mulțumesc și eu!